Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună rulada sultanului, un desert turcesc absolut minunat, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 150 de grame de nucă de cocos, 1 litru de lapte, 50 de grame de cacao de la Coseli, 400 de ml de smântână pentru frișcă, 50 de grame de zahăr pudră, 200 de grame de zahăr tost, 80 de grame de amidon, 50 de grame de unt și o lingură de esență de rom de la Coseli. Pentru început, voi pune nuca de cocos în tava de la aragaz. Tava mea are dimensiunea de 35 pe 45 de centimetri. Pur și simplu voi presăra nuca de cocos pe toată suprafața. Important este să acoperim foarte bine toată suprafața tăvii. Voi lăsa acum această tavă deoparte și mă pot ocupa de budinca de cacao. Pentru budincă vom pune laptele într-o cratiță. Voi adăuga zahărul, amidonul de porumb și cacao de la Coseli. Aceasta poartă semnătura Jamila Cuisine, este un produs de foarte bună calitate, iar pe spatele ambalajului găsiți rețeta mea de negrese. Amestecăm foarte bine toate ingredientele și voi găti crema la foc mediu, amestecând continuu până când se va îngroșa. Când crema a ajuns la punctul de fierbere și s-a îngroșat, o iau de pe foc, iar în cremă vom adăuga untul, pe care îl încorporăm foarte bine. La final adăugăm aproximativ o lingură de esență de rom de la Coseli și o încorporăm și pe ea foarte bine. Cu o lingură mare voi pune din budinca de cacao fierbinte direct peste nuca de cocos. Încerc să o pun cât mai uniform, oricum vom nivela la final. Nivelez foarte bine budinca. O voi lăsa acum să se răcească la temperatura camerei, apoi o voi pune în frigider pentru o oră. Când budinca s-a răcit foarte bine în frigider, mă pot ocupa de frișcă, așa că voi pune smântâna pentru frișcă într-un bol mai mare. Voi adăuga zahărul pudră și o voi bate cu un mixer până se va întări foarte bine. Frișca este gata și cam așa va trebui să arate, trebuie să fie fermă și foarte bine bătută. Am scos budinca din frigider, iar peste ea voi pune frișca bătută. Și o voi nivela foarte bine. Voi da din nou tava la frigider pentru încă o oră, apoi putem modela rulada sultanului. Frișca a stat o oră la frigider, așa că putem să modelăm ruladele. Pentru asta voi tăia pentru început de jur împrejur, pentru a desface budinca. Apoi voi tăia în jumătate pe lungimea tăvii. Voi întoarce tava și voi tăia pe lățime bucăți mai mici sau mai mari în funcție de cât de mari vreți să fie ruladele. Pentru a-i da forma de ruladă, vom lua una dintre fâșii, o ridicăm și o rulăm cu grijă. Cât să arate cam așa. O punem pe un platou. Din nou, procedăm la fel, ridicăm ușor, rulăm cu atenție. Nu contează că se crapă puțin, este normal. Mai putem adăuga nucă de cocos deasupra. Și cam așa va trebui să arate o ruladă a sultanului. Voi continua în același fel până când voi face toate ruladele.
Dragii mei, aceasta a fost rețeta mea de prăjitură rulada sultanului. Este un desert foarte fin, cremos și cu un gust minunat. Nu este greu de făcut, iar cei mici îl adoră. Sper din suflet să-l încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!